morcov, usturoi, o linguriță de hijiki, apa, hidratează timp de 20 de minute. 2 cm de ghimbir, ceapa verde, ouă, amestecă doar puțin, ulei, prăjește doar puțin, e gata, ulei, morcov, focul mediu, timp de 1 minut, ghimbir și usturoi, prăjit până se rumenește, ...200 de grame de orez fierte, amestecat, hijiki, ouă, sare, ceapa verde,